Eu sunt cuminte. Eu sunt cel mai cuminte bebeluș. Cel mai cuminte. Nu? Da. Mai vrei pupică de la mami? Zi. Zi cușă. Zi mai cușă. Cușă, mami. Am tras destul? Puiuță. Pui. Glasul tu, că am auzit prima oară, a fost cel mai frumos. Cel mai frumos sentiment. Da, mami. Eu așteptam să se nască, să-l pot simți, mirosi. E tot ce mi-am putut dori vreodată. Cel mai frumos cadou. Cel mai minunat copil. Gata. Mai punem căciuleț în cap? Gata. Da. Trebuie să te cheme Fabian oficial și de toate? Da? Să fii creștin, mamă. Da. Mergem la Doamne. Da? Și vezi acolo icoane mai multe ca acasă. Girafa. La Sfântul Trăimește Dumnezeu, Doamne, Crucificat, am schimbat cu legile noastre, Sfinte, cercetează și vină de părințile noastre, pentru Sfântul numele Tău. Doamne, iubește, Doamne, iubește, Doamne, iubește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și până și veci veșnici. Amin. Și toate din neființă ființele apostolilor și pe tine, pe urma ta această mântură, pe care Mântuitul cu ea folosește de tot păcatul, de toată înțelepciunea, ca bine Biserica ta cea Sfântă, să se învrednicească fără de o sână, să se facă cu Sfintele tale taine, că bun și iubitor de oameni Dumnezeu se slavă înălțăm Tatălui și Fiul și Sfântului Duh, acum și pura și vecii vecilor. Amin. Tu din patru stihii așezat făptura cu patru vreme ai încununat cu gereanul, de tine se cutremură toate puterile îngerești, pe tine te laudă soarele, pe tine te slăvește luna, ție se pleacă stelele, pe tine te ascultă lumina, de tine se îngrozesc ca îndâncurile, ție slujesc izvoarele, tu ai întins cerul ca un cort, tu ai întărit pământul peste ape, tu ai îngrădit marea cu nisip, tot spre răsuflare revărsat aerul, puterile îngerești ție slujești și cei din arhanghelul ție se închină. Cheruvimii cei cu ochi mult și serafimii cei cu câte 6 aripi împrejur stând și zburând, de frica slavei tale cele necuprinse se acoperă. Sus, dar lovitule de oameni poate, vino și acum cu pogorârea Sfântului că sfințește și apa aceasta. Sus, dar lovitule de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului tău Duh și sfințește apa aceasta. Și dă-i halul izbăvirii de frumătare Iordanului, focul ea, izvor de scăciune, ar de sfințenie, deslegare de păcate, vindecare de boli, diavolul pe ele, de putere și de potrivă și neafinsă, prime de putere îngerească, să fugă de la ea prismași zilnicare, că am chemat, Doamne, numele Tău cel minunat și slăvit și cum și coștări de crucei potrivi, să se zlubească sub semnul chirurgicii tale, toate puterile cele potrivnice. Numele Tatălui și a Sfântului Duh, amin. Numele Tatălui și a Sfântului Duh, amin. Numele Tatălui și a Sfântului Duh, amin. Și a Sfântului Duh, amin. Și un pic din mână, Sfântului Tău, Fabian, izbăvire de păcate pe Sfântul Botez și ai dat lui lumea vieții, Iisus Stăpâne, Doamne, binecuiește să sărucească pururea lumina feței tale în inima lui. Apără pafăza credințului nepădurile de vrăjmași, păzește-i nespurcată și neînclinată haina scăciuni care s-a îmbrăcat, părăsând întru el cu harul Tău nestricată pe cetea cea duhovnicească, și fii milostiv acestuia și nouă după mulțimea îndurărilor tale, că s-a binecuvântat
și s-a preaslăvit, prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să robului Dumnezeu, Fabian, în numele Tatălui, Amin, și al Fiului, Amin, și al Sfântului Duh, acum și pururea, ceea ce a doua oară născut pe robul Tău acesta, nou luminat prin apă și prin Duh și ai dăruit cu iertarea păcatelor celor de voi și a celor fără de voie. Pune peste el mâna Ta cea puternică și păzește cu puterea bunătății Tale, ferește iar buna nefurată și învrednicește ca bine plăcânție să dobândească viața de veci. Cătuie sfințirea noastră, ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veci. Sfântului Duh, amin. Și a Sfântului Duh, amin. Și a Sfântului Duh, amin. Și a Sfântului numele Tău și a Sfântului Duh, amin. Și a Sfântului Duh, amin. Că al Tău este a ne milui și a ne mântui pe noi și Ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântul și bunul de viață, Făcătorului Tău, Duh, cum și pururea și în vecii vecilor. Cel ce a dăruit robului Tău, Fabian, izbăvire de păcate prin Sfântul Botez și ai dat lui noi la vieții, în sus stăpâne, Doamne, binecuvește să sărucească pururea lumina feței Tale în inima lui.